cu caracter și valoare mare. Și știu că nu vă convine și dormiți în somn cu mine, somn cu mine. Mama mea, când mi-a dat viață, dușmanii au luat vacanță în lume, mai. Astăzi s-a născut Alesul și știe tot universul. Se vede din depărtare, Ianuș este boier mare. Are familie frumoasă, multă lume-i dușmănoasă. Se vede din depărtare, omul cu caracter și valoare mare. Și știu că nu vă convine și dormiți în somn cu mine, somn cu mine. La la la